taică-miu era pianist și era foarte bun. Și maică mea voia să se facă psiholog sau psihiatru, nu mai știu. Una din astea două. Nu e chiar așa nasol. Cred că dacă vă puneți odată la 2 luni e mult. Eu și cu tatăl tău nu suntem deloc plictisiți. O să cumpărăm un computer. E că te-am băgat în cel mai tare chat. Navighează. Nu înțeleg nimic. Și acum pusă gețica pe ok și dați click. Una tic-tac-toe și fără obligații. Peste o săptămână e ziua mea. Ce înseamnă mai exact să-ți faci ziua? Chem și eu câțiva prieteni. Nu mi-o prezinți pe prietena ta? Hai să dau cafea și o mândrină, vrei? Am o întâlnire. Da! Tu n-ai navigat, mă. Tu te-ai dat în bărci. Poate că ar trebui să am o discuție serioasă cu maică mea. Aia nu-i nevastă, da? În femei nu e bine să te încrezi niciodată. Am stat la... Am fost... Am ceva de făcut? Pa! Ce faci acolo? Dar tu știi să umbli cu chestia asta? Nu, tocmai că nu. Știi că avem și noi unul la curățătorie și nu prea mă descurc. Mă uitam și eu să văd dacă ăsta e la fel.